O de trei ori fericită și preacinstită cruce, ție ne închinăm credincioșii și te mărim, veselindu-ne de dumnezeiasca ta înălțare, ca o panvăză și armă nebiruită, ocrotește și acoperă cu darul tău pe cei ce cântă. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Îngerii din cer în chip nevăzut înconjoară cu frică crucea cea de viață purtătoare, și văzând-o că dă credincioșilor acum arde lumină dătător, cu strălucire se spăimântează și stau zicând către dânsa, unele ca acestea. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoarea lumii, bucură-te, slava bisericii, bucură-te că izvorăște măduiri cu destulare, bucură-te că luminezi marginile lumii, bucură-te, lemn de viață mirositor și vistieria minunilor. Bucură-te, prea fericită și de dar dătătoare, bucură-te că ești dumnezeiesca stelul picioarelor, bucură-te că te-ai așezat spre închinarea tuturor, bucură-te, pahar plin de curată băutură, bucură-te, luminător al strălucirii cele de sus, bucură-te, prin care se binecuvintează zidirea, bucură-te, prin care este închinat ziditorul, bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Elena a zis împăratului cu îndrăznire, lucru cel prea dorit sufletului tău, se arată prea de bucurie o sârdiei mele, căutând însă arma cea biritoare pentru tine, precum zici cânta, aleluia. Ane, aleluia. Cunoștința cea necunoscută mai înainte părădea sa, cunoscându-o, a strigat către cei ce slujeau din sânurile pământului, siliți-vă în grabă afla și crucea mi-o da. Către care privind cu frică a zis cântând așa, bucură-te, semnul adevărat îi bucurim, bucură-te, izbăvirea vechiului blestem, bucură-te, comoara pentru zaviste în pământ ascunsă, bucură-te, ceea ce te-ai arătat cu stele închipuită, bucură-te, cinstită cruce, cu împătrite raze chipul focului, bucură-te, scara pe înălțime rezemată,
mai înainte oricând arătată. Bucură-te, lumina îngerilor, cea cu alinare închipuită. Bucură-te, rana demonilor, cea mult suspinată. Bucură-te, odor veselitor al cuvântului. Bucură-te, stingătoarea focului rătăcirii. Bucură-te, cinstită cruce, apărătoarea deznădăjduiților. Bucură-te, tare apărătoarea celor ce bine călătoresc. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Puterea lemnului s-a arătat atunci spre adevărata încredințarea tuturor, și pe cea fără de glas și moartă spre viață o asculat. Înfricoșătoare privire celor ce vor aculege mântuire, când cântă așa, aleluia, aleluia. Având Elena arma cea nebiruită, a alergat către fiul său, iar el tare săltând îndată, crucea cea prea mare cunoscându-o se bucura. Și cu săltările ca și cu niște cântări, zicea către dânsa unele ca acestea: Bucură-te, cinstită cruce, vasul luminii, bucură-te, cinstită cruce, vistierul vieții. Bucură-te, dătătoarea darurilor Duhului, bucură-te, limanul cel nebiforat al celor ce călătoresc pe mare. Bucură-te, masa care ții ca pe o jertfă pe Hristos. Bucură-te, vița care porți strugurele cel copt, care tă vinul cel tainic. Bucură-te că-și păzești șepturile împăraților. Bucură-te că-ți drobești capetele balaurilor. Bucură-te, strălucită cunoștința credinței. Bucură-te, păzitoarea toată lumea. Bucură-te, binecuvântarea lui Dumnezeu către muritori. Bucură-te, mijlocirea către Dumnezeu a celor muritori. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Dumnezeiasca râvnă întru sine-și luând Elena, cu o sârdie a căutat și a aflat crucea care în pământ era ascunsă, și pe cer împăratului se arătase, pe care lăudându-o a zis: Aleluia, Ane, aleluia. În chipul soarelui s-a arătat crucea lume, și toți de luminare umplându-se,
și ca și către o stea alergând, o văd pe aceasta ca pe o pricinitoare de bunătăți, în mâinile cele sfinte înălțată, pe care lăudându-o au zis: Bucură-te, raza soarelui celui gândit, bucură-te, izvorul mirului celui nedeșertat, bucură-te, chemarea lui Adam și a Evei, bucură-te, omorârea stăpânitorilor iadului. Bucură-te că înălțându-te împreună acum pe noi ne înalți, bucură-te că închinându-te pe sufletele sfințești, bucură-te lauda apostolilor cea în lume propovăduită, bucură-te tăria nevoitorilor cea prea iubită, bucură-te lauda credincioșilor, bucură-te prin care s-a stârpat iadul, bucură-te prin care a răsărit darul, bucură-te cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Bucură-te cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Lemnul cel de Dumnezeu dăruit, privindu-l tot, la acoperământul lui acum să alergăm, și ca pe o armă ținându-l, prin trânsul să biruim taberele vrășmașilor, și pipăim pe cel nepipăit, cu bucurie să cântăm lui Aliluia! Aliluia! Văzuta lumina din cer, marele Constantin, arătându-se semnul crucii cu stele, întru care și biruind mulțimea vrășmașilor, s-a sârguit de a descoperit lemnul crucii și a zis către dânsul unele ca acestea: Bucură-te, marginea sfatului celui negrăit, bucură-te, tăria poporului celui binecuvântat, bucură-te, cel ce înfrânși tabărele vrășmașilor, bucură-te, cel ce arzi cu văpaia pe demoni, bucură-te, sceptul ceresc al împărătăștii oști, bucură-te, arma nebiruită a iubitoare de Hristosoști, bucură-te, ceea ce dobor sprânceana barbarilor, bucură-te, ceea ce ocrâmuiești sufletele oamenilor, bucură-te, izbăvitoarea multor răutăți, bucură-te, dăruitoarea multor bunătăți, bucură-te, prin care saltă purtătorii de Hristos, bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Păzitoare a creștinilor. Scara până la cer s-a făcut, crucea Domnului, pe dosuindu-i de la pământ către înălțimea cerului, ca să locuiască împreună și totdeauna cu cetele îngerilor, lăsând pe cele ce sunt acum ca pe cele ce nu sunt și știm de ea cânta Aliluia! Ane, Aliluia!
Lumina Mântuitorule, strălucind peste tot și din iad, ai luminat pe cei ce zăceau jos, iar portarii iadului nesuferind raza ta. Ca niște morți au căzut și cei ce s-au izbăvit de dânsi, acum văzând crucea, cântă așa. Bucură-te, învierea celor omorâți, bucură-te, izbăvirea celor ce se tânguiesc, bucură-te, deșertarea vistierilor iadului, bucură-te, câștigarea despătării raiului, bucură-te, toia care pe oastea egipteană ai afundat, bucură-te că iarăși pe poporul israelitean l-ai adăpat, bucură-te, lemnul sufletit a tâlharului mântuire, bucură-te, trandafir bine mirositor a binecredincioșilor milostire, bucură-te, hrana celor ce flămânzesc întru Duhul, bucură-te, pecetea pe care oamenii o luat, bucură-te, cinstită cruce, ușa tainelor, bucură-te, prin care se revarsă râul dumnezeiești, bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Moise vrând prea mult ruditul neam al mântuit din căciune, te-ai dat lui ca un toiar, dar te-ai cunoscut lui și semn dumnezeiesc, pentru aceea s-a spământat cruce cinstită, de tăria ta cântând, aliluia. Ane, aliluia. Cel ce de demult a dat lege văzătorului de Dumnezeu în Sinai, de voie pe cruce s-a pironit pentru cei fără de lege, de bărbații cei fără de lege, și blestemul cel vechi al legii l-a dezlegat, ca puterea crucii văzându-o toți acum să cânte. Bucură-te, ridicarea celor căzuți, bucură-te, îndreptarea celor obiți de patimile lumești, bucură-te, noirea învierii lui Hristos, bucură-te, dumnezeiască despătarea monahilor, bucură-te, copac bine frunzit sub care se adăpostesc credincioșii, bucură-te, lemn de proroci îngrăit a fi pe pământ sădit, bucură-te, ajutorul împărăției împotriva vrășmașilor, bucură-te, apărare tare a cetății, bucură-te, dreptului judecător arătare, bucură-te, greșiților răsândire, bucură-te, cinstită cruce, sprijinirea sărmanilor, bucură-te, cinstită cruce, îmbogățirea săracilor, bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Străină minune văzând, străină viață să viețuim, mintea la cel înălțându-o, că pentru aceasta Hristos pe cruce s-a pironit și cu trupul a pătimit,
vrând ai trage la sine pe cei ce cântă lui. Aleluia! Avându-și Dumnezeirea, singur cuvântul, cel mai înainte de veacuri, și născându-se din Fecioara Maica, și lumii arătându-se om smerit și crucea primind, a făcut vii pe cei ce cântă lui. Bucură-te, cinstită cruce, arma păcii, bucură-te, semnul călătorilor, bucură-te, înțelepciunea și întărirea celor ce se mântuiesc, bucură-te, nebunia și sfărâmarea celor ce dosădesc, bucură-te, sat binerodit, nemuritor și de viață purtător, bucură-te, floare care ai înflorit mântuirea noastră, bucură-te că împreunezi pe cele de pe pământ cu cele de sus, bucură-te că luminezi inimile celor de jos, bucură-te prin care stricăciunea s-a stricat, bucură-te prin care mântuirea s-a pierdut, bucură-te bogăția bunătăților celor în minte, bucură-te, lauda credincioșilor cea de mii de ori numită, bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. A căzut tabăra demonilor, cea cu tot felul de săgeți într-armată, văzând ei că de către toți cu dor crucea este închinată. De-a pururea izvorăște tămăduiri celor ce cântă, aliluia! Celor de rea credință s-au oprit, fiind pironii pe lemn, tu Hristoase, căci cu adevăratul se pricep, cum și cruce ai suferit și de stricăciune ai scăpat, iar noi învierea slăvindu-o cântăm. Bucură-te, înălțimea înțelepciunii lui Dumnezeu, bucură-te, adâncimea promiei lui, bucură-te, necunoștința necuvântătorilor bârfitori, bucură-te, pierderea nebunilor de stele vrăjitori, bucură-te, că arăți învierea lui Hristos, bucură-te, că pătimirile lui le înnoiești, bucură-te, ceea ce călcarea de poruncă a celor din tâi zidiți o ai dezlegat. Bucură-te, ceea ce intrările raiului le-ai deschis, bucură-te, cinstită cruce, cea de toți cei drept credincioși istită, bucură-te, a neamurilor celor necredincioase potrivnică, bucură-te, cinstită cruce, doctorul celor ce bolesc, bucură-te de-a pururea ajutătoarea celor ce se roagă ție, bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Bucură-te, cinstită
cruce, păzitoare a creștinilor. Lumea vrând au mântuit, împodobitorul lumina dânsa s-a pogorât în chip de negrăit și întrupat fiind crucea a suferit. Și pentru noi pe toate ca noi le primește, pentru aceea și izbăvindu-ne pe noi, de la toți aude aliluia. Ane. Aliluia. Zidne birui și dumnezeiesc ca lumii te înțelegem, o purtătoare de viață cruce, ca făcătorul cerului și al pământului, pe tine gătindu-te, își întinde mâinile străine auzire și pe toți învață a cânta. Bucură-te, temeiul dreptei credințe, bucură-te, biruința creștinilor, bucură-te că-și pe-am aleg cel gândit la înfrânt, bucură-te că de mâinile lui Iacov mai înainte te-ai închipuit. Bucură-te că tu umbrele cele prea vechi le-ai înnoit. Bucură-te că tu glasurile cele de proroci grăite le-ai împlinit. Bucură-te că ai purtat pe Mântuitorul tuturor. Bucură-te că ai stricat pe stricătorul sufletelor. Bucură-te prin care cu îngerii ne-am unit, bucură-te prin care cu lumina ne-am strălucit, bucură-te că cinstindu-te ție ne închinăm, bucură-te că strigând ție glăsuim, bucură-te cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Păzitoare a creștinilor. Cântarea toată se mișorează, vrând a urma mulțimii minunilor tale, fiindcă des vom aduce ție o prea cinstită cruce, mulțime de laude. Nimic vrednic nu împlinim față de cele ce ai dat nouă, dar cântam aliluia. Ane. Aliluia. Strălucire de lumine dătătoare, celor ce sunt în întuneric se dăruiește crucea aceasta de viață dătătoare, ca lumina cea nematerialnică a primit-o și spre dumnezeiasca cunoștință pe toți povățuiește și înălțându-se acum pe mintea noastră înalța cânta acestea. Bucură-te, luminătorul, cel ce te arăți celor ce sunt în întuneric. Bucură-te, stea care strălucești lumea. Bucură-te, fulger care orbești pe ucigașii lui Hristos. Bucură-te, trăznet care slăbănogești pe cei necredincioși. Bucură-te că ai strălucit cetele drept măritorilor. Bucură-te că ai risipit capiștele idolilor. Bucură-te al căreia chip din cer s-a arătat. Bucură-te al căreia dar pe vicleșuguri le-a conit. Bucură-te ceea ce însemnezi omorârea trupului. Bucură-te ceea ce omori porirea patimilor. Bucură-te pe care Hristos s-a răstignit. Bucură-te prin care toată lumea s-a mântuit.
Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Har voi în Hristos a da oamenilor mâinile pe lemn și întinde și neamurile toate împreună le cheamă și împărăția cerurilor o dă tuturor celor ce cu vrednicie și cu credință cântă cântare Aliluia, Aleluia, Aleluia. Cântând cântarea ta, te lăudăm cu dor pe tine, lemnul Domnului, ca pe un însuflețit, căci pe tine, pironindu-se cu trupul cel ce stăpânește peste puterile cele de sus, ne-a sfințit, ne-a mărit și ne-a învățat a zice acestea. Bucură-te, cinstită cruce, arma cea înțelegătoare, bucură-te, sfântă privirea sfinților, bucură-te înainte propovăduirea prorocilor și a dreptilor. Bucură-te purtătoare de lumină meșteșugirea lui Hristos. Bucură-te frumusețea și cununa drept credincioșilor ocârmuitori. Bucură-te stăpânirea și întărirea cuvioșilor preoți. Bucură-te podoaba cea prelăudată adevărului. Bucură-te, începutul cel prea bun al mântuirii, bucură-te, strălucirea cea luminată a tuturor, bucură-te, izgonirea garenilor, bucură-te, făclia luminii cele nestricate, bucură-te, veselia sufletului meu, bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. O, întru tot cântat lemn pe care a fost răstignit Hristos, cuvântul cel mai sfânt decât o sfinții, primind rugăciunile noastre, de toată primejdea pe toți izbăvește-ne și de chinurile veșnice scapă pe cei ce cântă lui Dumnezeu. Aleluia! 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 O, întru tot cântat lemn pe care a fost răstignit Hristos, cuvântul cel mai sfânt decât o sfinții, primind rugăciunile noastre, de toată primejdea pe toți izbăvește-ne și de chinurile veșnice scapă pe cei ce cântă lui Dumnezeu. Aleluia! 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 O, întru tot cântat lemn pe care a fost răstignit Hristos, cuvântul cel mai sfânt decât o sfinții,
primind rugăciunile noastre. De toată primejdea pe toți izbăvește-ne și de chinurile veșnice scapă pe cei ce cântă lui Dumnezeu. Aleluia! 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 Îngerii din cer în chip nevăzut înconjoară cu frică crucea cea de viață purtătoare. Și văzând-o că dă credincioșilor acum har de lumină dătător, cu strălucire se spăimântează și stau zicând către dânsa, unele ca acestea. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoarea lumii, bucură-te, slava bisericii, bucură-te că izvorăște măduiri cu destulare, bucură-te că luminezi marginile lumii, bucură-te, lemn de viață mirositor și vistieria minunilor. Bucură-te, prea fericită și de dar dătătoare! Bucură-te că ești dumnezeiesc așternut picioarelor! Bucură-te că te-ai așezat pe închinarea tuturor! Bucură-te, pahar plin de curată băutură! Bucură-te, luminător al strălucirii cele de sus! Bucură-te prin care se binecuvintează zidirea, bucură-te prin care este închinat ziditorul, bucură-te cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. O de trei ori fericită și preacinstită cruce, ție ne închinăm credincioșii și te mărim, veselindu-ne de dumnezeiasca ta înălțare, ca o pavăză și armă nebiruită, ocrotește și acoperă cu darul tău pe cei ce cântă. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Păzitoare a creștinilor.